Bună! Eu sunt Miruna și bine ați venit la Human Habits. Astăzi vreau să discutăm despre un subiect foarte important și destul de puțin abordat, și anume productivitatea toxică, cultura muncii și burnout. O să trec direct la subiect pentru că avem destul de mult de vorbit și cred că toată lumea înțelege de ce e important subiectul ăsta. În mare, azi o să discutăm despre meritocrație, despre cultura muncii, despre consecințele pe care le are productivitatea toxică, despre capitalism și echilibru. Practic, meritocrația e atunci când oamenii dintr-o societate au parte de succes și de putere datorită unor abilități deosebite pe care aceștia le au și nu datorită faptului că au bani sau influență. Și acum, problema e că peste tot în lume se vorbește despre meritocrație ca și cum ea ar exista. Pentru că nu e așa, cei mai talentați și cei mai muncitori oameni sunt cei care au succes și sunt bogați și faimoși. Ce vrea sistemul să faci e să crezi în poveștile astea despre meritocrație și să muncești cât mai mult posibil pentru cât mai puține beneficii. Și să rămâi în situația asta pentru că te gândești că într-o zi chiar o să merite toate eforturile tale. Sigur că principiul ăsta e foarte bun în esență, doar că nu are nicio aplicabilitate reală în lumea în care trăim. Dar, da, trebuie să crezi în poveștile astea. Pentru că e teribil să te gândești că, în realitate, sunt șanse foarte mari ca o viață plină de muncă asiduă să nu ducă nicăieri. Și din păcate, cred că avem destule exemple concrete dacă ne uităm la bunicii sau părinții noștri. Câți dintre noi nu avem bunici care au muncit o viață întreagă până și-au distrus sănătatea și care acum au pensii de 1000 de lei sau mai puțin? Sigur, alea au fost vremurile, dar dacă te pui în locul lor și îți imaginezi că asta ar putea să fie viața ta, e crunt. Pentru că la fel ca tine și ei au avut visuri, au avut pasiuni, au avut dorințe pentru care au luptat și pentru care au muncit. Și rezultatul final e ăsta. Dar, ca în orice alt context neplăcut, evident că te gândești că n-are cum să ți se întâmple ție. Li s-a întâmplat lor, dar ție n-are cum să ți se întâmple. Pentru că tu ești muncitor și organizat și ești deștept și chiar ai un vis în care crezi cu tărie. Așa că n-are cum să nu-ți iasă, nu? Ba da, are. Cred că toți știm pozele astea cu citate inspiraționale și motivaționale. Am un vis care valorează mai mult decât somnul. Pot să fiu de acord dacă vorbim despre genul ăsta de somn. Altfel, îmi pare rău să-ți dau veștile astea, dar creierul tău chiar are nevoie de somn ca să funcționeze. Dacă nu ești unde vrei să fii, înseamnă că nu-ți dorești suficient de tare. Îmi doresc foarte tare să fiu cea mai bogată persoană din lume. Ok, uite că funcționează. Mulțumesc, The Art of Hustle. Ați înțeles la ce mă refer. Toate ideile de genul ăsta cu o să dormi după ce mori și ziua are tot 24 de ore și pentru tine, și pentru Beyoncé, și pentru Bill Gates. Ideile astea care te fac să crezi că e perfect ok să te obsedeze munca non-stop. Și nu doar că e ok, e obligatoriu chiar. Ce contează că nu mai vrei să trăiești? Pune mâna și notează-ți niște idei de business-uri. Tot din cultura asta se trag și cărțile și articolele despre obiceiurile oamenilor de succes. Și pe care evident că ar fi bine să ți le însușești și tu dacă vrei să faci ceva cu viața ta. Cultura antreprenoriatului de pe internet face următorul lucru. Împachetează frumos și romantizează o anxietate enormă pe care încercăm să ne o calmăm cu cât mai multă muncă și productivitate. Pentru că trebuie să fim cei mai buni. Trebuie să reușim, trebuie să fim cineva, trebuie să avem succes și trebuie să fim un exemplu pentru ceilalți. Și mai mult decât un exemplu, trebuie să fim o inspirație pentru ceilalți. Și dacă nimic din toate astea nu ne iese, măcar nu putem să fim criticați că n-am făcut destul. Sau că suntem leneși. Sau că suntem oameni. În societatea în care trăim acum, cel mai bun lucru pe care poți să-l spui e că ești obosit și ocupat de nu mai știi nici cum te cheamă. Dar e ok, pentru că ai adunat și astăzi 1000 de puncte de productivitate. Și în ritmul ăsta e imposibil ca până poi mâine să n-ajungi cel puțin milionar. Că doar îți dedici toată existența ta muncii. Acum, serios vorbind, normal că e perfect ok să ai o etică a muncii și o igienă a muncii. E minunat să ai un vis și să fii muncitor și organizat. Și e foarte bine să-ți dorești lucruri mărețe și să crezi în șansa ta. Doar că toată treaba asta devine extrem de toxică atunci când ești obsedat de muncă, de program, de liste și de productivitate. Burnout-ul e consecința productivității toxice.
Ce înseamnă asta mai exact? Înseamnă că poți să te îmbolnăvești fizic, să devii depresiv sau să devii anxios. Sau toate astea împreună. Pe lângă toate simptomele astea, poți să mai simți vinovăție și, evident, oboseală accentuată, oboseală cronică. Și dacă tot am ajuns la partea dramatică din video, o să încep să vă povestesc din experiența personală. De multe ori m-am simțit extrem de vinovată dacă, la finalul zilei, nu am reușit să-mi rezolv toate task-urile, care oricum erau impuse tot de mine și erau nerealiste în primul rând. Și de regulă mă simțeam foarte vinovată atunci când nu reușeam să fiu atât de productivă pe cât mi-am propus. Am avut o grămadă de seri în care mi s-a făcut rău fizic. Efectiv, m-am simțit rău fizic pentru că aveam senzația că am procrastinat și nu am fost productivă, deși puteam să fiu. Mă gândeam serios că îmi distrug viața cu lipsa mea de productivitate. Doar pentru că într-o zi nu făcusem o grămadă de chestii. Încă mă simt foarte vinovată pe tema asta, dar cred că încet învăț cum să mă relaxez. Și uite, de exemplu, până nu de mult mi se părea că e imposibil să te uiți la un film care nu e film de artă sau nu prezintă vreo mare dramă existențială. Mi se părea efectiv o activitate fără niciun sens să te uiți la filme random pentru că nu îți aduce niciun plus de valoare, nu te îmbunătățește cu nimic. Și a durat ceva până să-mi dau seama că ăsta e un tipar de gândire toxică. Normal că ai voie să te relaxezi și că ai voie să te destinzi și să te uiți la absolut orice ai tu chef, fără să te simți vinovat. Am avut și încă am unele scopuri și așteptări nerealiste. Și un exemplu bun e perioada asta în care am început să învăț editare video. Am vrut să știu să editez perfect, rapid și profesionist cât mai repede posibil. Așa că în orice bucățică de timp liber mă documentam doar în legătură cu chestia asta. Și nu e deloc ok și nici sustenabil. E normal să înveți pe parcurs și e perfect ok să greșești. Nu trebuie să știi absolut orice se poate ști despre ceva doar ca să eviți până și cea mai mică greșeală. Și acum hai să vorbim puțin despre sistem. Acest sistem care te obligă să muncești enorm ca mai apoi să te bucuri de o bucată de viață ipotetică, adică la bătrânețe. Asta e realitatea. Și ficțiunea e sintagma work smarter, not harder, care sună super, doar că majoritatea oamenilor nu au acest privilegiu. Hai să fim sinceri și realiști. Sistemul e atât de problematic, încât majoritatea oamenilor au nevoie de 2 sau 3 joburi în paralel, doar ca să supraviețuiască. Nu să-și permită vreun lux. Un alt detaliu despre care vreau să vorbim puțin pentru că e foarte important în toată povestea asta e capitalismul. De ce zic că e important? Pentru că se bazează pe exploatare. Adică e suficient să te uiți la oamenii care fac hainele de la Zara, H&M și alte corporații de genul ăsta. Nu o să intru acum în detalii pentru că ăsta e un subiect în sine și cel mai probabil o să vorbim despre el la un moment dat într-un video dedicat lui. Dacă e să simplificăm cât de mult se poate toată ideea asta, capitalismul poate fi împărțit în 2 segmente. Oamenii din primul segment se bucură de beneficii și oamenii din al doilea segment sunt cei exploatați pentru beneficiile primului segment. Și evident că părerile noastre despre capitalism or să fie direct influențate de partea de segment în care ne aflăm. Ideea principală pe care cred că trebuie să o reținem e că nu toată lumea are șanse egale. Din 2014 și până în prezent, Mexic are cele mai multe ore muncite pe cap de locuitor în decursul unui an, adică 2137 de ore. Cifre similare sunt și în Coreea de Sud și Japonia, unde fenomenul ăsta are și un nume, karoshi. China, unde există un sistem numit 996, care practic presupune să muncești de la ora 9 dimineața la 9 seara, 6 zile pe săptămână. Iar Huawei e una dintre marile corporații care încurajează chestia asta. Iar Danemarca e țara cu cele mai puține ore muncite pe cap de locuitor în decursul unui an, adică 1380. Tot Danemarca oferă și cel mai mare salariu minim pe economie. La fel ca celelalte țări nordice, Danemarca combină economia de piață liberă, ajutor social și protecția muncii. Și cumva setează un exemplu relativ ok de capitalism. E clar că toată lumea încearcă să găsească o formulă muncă-viață personală optimă. V-am zis că și eu lucrez la chestia asta și încerc pe cât posibil să scap de cultura asta toxică. Și de fapt să accept că e perfect ok să fii uman și să te relaxezi pe bune din când în când. Ar mai fi multe lucruri de spus pe subiectul ăsta, așa că cel mai probabil o să mai vorbim despre asta. Sunt super curioasă de părerile și experiențele voastre, așa că vă aștept în comentarii. Cam asta a fost pentru azi. Dacă v-a plăcut acest clip, puteți să-mi dați un like, un share și un subscribe, pentru că toate astea mă ajută super mult și ne vedem data viitoare. Ciao!
O să trec direct în mare. Astăzi o să discutăm despre meritocrație. Practic, nu. Gata cu ouă, ce-i cu mine, Miruna? Cafea. Apă. Cred că toți știm pozele astea cu... Hopa, am dat de masă. Toate ideile de genul ăsta cu o să dormi după ce mori. Mor! Deci pot să dorm, pot să mă bag la somn. Tot din cultura asta se trag cărțile și articolele și pe care evident că ar fi bine să ți le însucești și pe care evident că ar fi bine să ți le însusești. Și pe care evident că ar fi bine să ți le însusești. Am făcut ceva ciudat cu gurița. Și acum să zic burnout-ul. Și de regulă eram... Ce făceam? Betty Miteri. Și adevărul e că încă nu am scăpat de tot de treaba asta. Băcănilă! Am vrut să știu să... Mi-am pierdut un pic așa suflu. Cam asta a fost. Nu, mai jolly.